vin din zăr de neatras, la Sanei Rostea, dacă vin din cer de sus, de la cel ce ne-a pus, din la voi de sărbători, când primiți Mântuitor, vin să vă aduc o veste, să vă spun că Tatăl Sfânt, care e fără de început, care nu mi-a făcut, l-a trimis pe acest pământ pe Mesia ce dorește să vrea pe pământ. L-a trimis pe Fiul Lumii să vă aduc izbăvire, să vă mântuie de Barul de la mine. Ioana se cuvine ca să vezi și să se minte, să știi de azi înainte, că doar nu-i Moș Crăciun ce l-a la tine. Moș Crăciun nu-i Moș Crăciun la tine. Moș Crăciun nu e poveste cum Crăciun poate să vezi. Moș Crăciun e Moș care nu poate numai cineva de cineva, poate animare. Așa e o Ioana de la Căpești, că vrea să țină bine, căci pe ea este legată, Moșul Fătișat, nașterea cea minunată, venirea din cer de sus, la Dumnezeu Iisus. Iisus e Domnul care de fapt comunicare. Încă o dată, cine nu poate să stea liniștit și trebuie să vorbească, să iasă